Hello, ladies and gentlemen. Today we have the pleasure of having with us in the Youth Center in Râmnicu Sărat the Vice Mayor of Râmnicu Sărat, who granted us an interview for the Tomorrow Starts Today project. Bine ați venit, domnul vice. Bine v-am găsit. Mulțumim pentru interviul acordat. O să încep cu întrebările și, după cum v-am spus, o să vă rog să vorbiți rar ca să pot să le și traduc. Având deja carieră de profesor, ce diferențe vedeți dumneavoastră între educația formală și cea non-formală pentru tine? Having already a teaching career behind, he was a sports teacher in my high school. I asked our Vice Mayor what differences he finds between the formal education for youth and the non-formal, which is made during the volunteering activities. Înainte să vă răspund la întrebare, am să vă mulțumesc întâi pentru invitație și pentru activitatea pe care o desfășurați. Before answering your question, I would say thank you for inviting me to this interview and for the activity that you are developing. Diferențele dintre cele două forme de educație sunt fundamentale. The differences between the two types of education are fundamental. Dacă pentru educația formală avem un lector și mai mulți elevi, profesorul transmitând niște informații elevilor, If for the formal education we have one lecturer, being the teacher, and a lot of students, and the teacher sends the information to the students, fiind așteptat ca aceștia să le asimileze, and the teacher expects for the students to receive and learn the information. în cel de-al doilea tip de educație, cea non-formală, Within the non-formal education, învață unii de la alții, mai cu seamă că și educatorul, profesorul, ține seama de competențele pe care le au anumiți elevi. they learn from each other, especially because the teacher, being the lecturer or the speaker, has in account the competences and the skills of the students. So to speak. Cu alte cuvinte, este foarte important în cel de-al doilea tip de informație, de educație, este foarte important elevul. Just to emphasize, in the second type of education, the non-formal education, the student is very important. Este foarte important motivația lui, sunt foarte importante aspirațiile lui și ținând seama de toate lucrurile acestea, educatorul va acționa. The most important aspects are the motivation and the skills that the student has, and of course the lecturer, the speaker, will take that into account. Cum sprijină autoritățile locale din Râmnic activitatea non-formală de tineret? How do the local authorities in Râmnicu Sărat support the youth activities, the non-formal youth activities? Pentru la întrebarea aceasta, cred că ar trebui să răspundeți voi. Pentru că, fără îndoială, știți mai bine dacă simțiți că sunteți sau nu sprijiniți. I believe that you as youngsters should answer to this question because you know better and you feel better if you are supported or not by the local authorities. Risc și eu un răspuns totuși și e suficient să mă uit în spate să văd că suntem într-un centru de tineret pe care administrația locală îl a pus la dispoziție. I would take a chance still to give an answer, and I look around me and I see that we are now in a youth center that the local authorities have given to you. Iar acest loc a devenit cartierul nostru general. And this place has become your headquarters. Aici sunt găsite majoritatea proiectelor, aici este locul vostru de întâlnire și cu siguranță și râmnicenii știu lucrul acesta. This is the place where youngsters meet and they work and they think and conceive of the project, and of course all the inhabitants in Râmnicu Sărat know about it. În plus, toate proiectele cu care ați venit către noi, către administrația locală, au fost finanțate și ne străduim pe cât putem să ținem pasul, să spunem, cu nevoile noastre, cu dorințele noastre, cu aspirațiile noastre. Moreover, all the projects that you have initiated and you came with them to the local authorities have been approved, and we are struggling to keep up the step with your expectations and with your will to learn and develop. Credeți că există diferențe de oportunități pentru dezvoltarea tinerilor în prezent față de cum era situația în trecut, acum 3-4 ani? Do you think that in Râmnicu Sărat we have opportunities for youngsters to develop
to learn and to spend their leisure time that are different in the present than what happened 3-4 years ago? Este o întrebare retorică, pentru că tu știi foarte bine că lucrurile așa stau. It's a rhetorical question because you know very well that this is the reality. Întotdeauna am avut tineri deosebit de talentați și cu siguranță și-ar fi dorit la un moment dat să poată face mai mult pentru ei și pentru comunitate. We've always had very talented and skilled youngsters in our community, and of course, along the time, they wanted to do more for themselves and for the community. Din păcate, au fost multă vreme ignorați de autorități și din acest motiv nu au putut să se exprime. Unfortunately, they have been a lot of time ignored by the local authorities, and they were limited in their capacities and their possibilities to express. Astăzi nu mai este același lucru. Sunt tineri care sunt interesați de cultură, de sport, de dezvoltarea unor abilități de comunicare, jurnalism și nenumărate alte activități. Today, there is not the case anymore. We have youngsters interested in culture, in sports, in developing abilities such as social skills or communication skills, in journalism and other activities. Toate aceste oportunități există la Râmnicu Sărat, iar tinerii profită din tineri. All these opportunities are real and they exist in the Râmnicu Sărat, and the youngsters are taking advantage of them fully. Acum, o întrebare mai legată de familie. Sunteți părinte. Cum le explicați copiilor dumneavoastră ce este voluntariatul? You are a parent. How do you explain to your children what volunteering is? Păi, voluntariatul face parte din atmosfera mea de familie. Volunteering is a part of my family atmosphere. Și n-a fost nevoie de multe cuvinte ca ai mei copii să înțeleagă ce este voluntariatul. And it was not needed to say many words for my children to understand what volunteering was. În cuvinte puține, ei au înțeles că atunci când îți lipsește ceva, fă tu întâi lucrul acela înainte să-l ceri altora să-l facă. In short words, they understood that when you need something, when you feel that something is missing, do it first. Do it yourself before waiting and asking for somebody else to do it. Pentru ei asta înseamnă voluntariat, să oferi tu întâi ceva înainte să pretinzi altora. For my children, this is what volunteering means. Giving something yourself before asking to someone or asking for somehow that thing to happen. Acum, ca încheiere, ce sfat aveți pentru tinerii de Râmnicu Sărat? Now, as closing the interview, what advice do you have to give to the youngsters of Râmnicu Sărat? Sfatul este unul general, nu numai pentru tine din Râmnicu Sărat, ci de oriunde. The advice is a general one for all the youngsters all over the world. Să vă manifestați în spațiul public, să vă cereți drepturile până la urmă. To act in the public space, in the public area, to ask for your rights to be respected. Și să nu așteptați ca alții, în speță părinții voștri sau educatorii voștri, să își dorească să facă ceva pentru voi. And do not wait for other people, like your parents or your teachers, to want, to intend to do something for yourself. Asigurați-vă că ceea ce se întâmplă în domeniile care vă interesează sunt în conformitate cu ceea ce vreți voi de fapt și nu ceea ce îi gândesc cei mai în vârstă decât voi. Make sure that what happens in the areas of your interest are according to your own will, to your own interests, and don't wait for others, like adults, to make something as you wish. Fiți solidari, fiți puternici, fiți responsabili și cu siguranță timpul va dovedi că sunteți mai puternici și mai important decât vă așteptați chiar voi să fiți. Be solidary, strong, responsible, and definitely the time will prove that you are even stronger and capable than you even think yourself. Vă mulțumesc pentru interviu și vă mulțumim și pentru susținere și vă așteptăm în continuare la activitățile noastre. Și eu vă mulțumesc pentru invitație. Îmi doresc să aveți aceeași energie și entuziasm pe care le-ați avut până acum și mă aștept ca ceea ce faceți voi să ajungă într-o zi o stare de fapt la Râmnicu Sărat. We thank to our Vice Mayor for his presence in our youth center and for granting us the interview.
And he wishes us to keep on going with our activities and, of course, to make this situation as a common reality, not as a special event at some point, to make it continue.